Salutare și bine v-am găsit la primul episod de Farming Simulator 16. Înainte să începem, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați, pentru că mă motivează să fac mai multe videoclipuri pentru voi. Și haideți să începem. Uitați ce frumos arată poza asta așa aici. Doamne, frumos e. Intrăm la single player. Am deja făcut aici una de asta, dar nu am tractoare, nu am absolut nimic. Mi-a dat și realizarea așa, nu știu, de aia, tracker. Și avem acum numai să mai ne crească canola am pus aici, că se vinde bine. Și am tractorul murdar. Dar să vedem la prețuri, care e cel mai mare preț la canola. Și unde e in acesta? Ăsta e in. Nu, mil. Nu e in ăsta. Harbor. In. Wow. Departe. Dar pentru 2600 trebuie. Lăsăm acesta aici. Mergem și luăm remorca. Că am remorca parcată acolo lângă combina. Uitați acolo dacă o vedeți. Dar nu cred că se vede. Vă las așa, nu știu dacă e bun, dacă e bun, dacă nu. Mergem, încărcăm plin și mergem la 61%. Atât avem, silozuri. Și mergem să ducem canola noastră toată. Trebuie să fie prețul. Scade. De ce scade? Zice că am cel mai bun preț la canola, dar stați că ne uităm. Mai merg un pic pe un timp să se mai coboare din el. Și da, avem videoclip cu Farming Simulator 16. Eu zic că merge destul de bine, nu pot să zic că nu merge. Nu am treabă cu el. Uitați cum știu unde iau. Ba, o iau bine. Da, și pe aici pe lângă drum. Sau să dăm. Le pe la treabă de noi. Și mulțumesc celui care s-a abonat la mine. Sper să facem mai mulți. Să fim mai mulți. Și să creștem un număr mai mare, să nu mai fim un abonat și așa, să fim mai mulți, că contează și pentru mine și contează, dar și pentru voi, că dacă voi nu vă abonați la mine, pe mine eu nu pot să fac videoclipuri dacă nu se abonează cineva. Nu fac videoclipuri pentru ce? Să-mi stric toată memoria la telefon. Așa, când am intrat astăzi pe YouTube să văd dacă s-a abonat cineva, mă uit, intru acolo, văd un abonat. Doamne ajută, s-a abonat cineva și la mine, văd că cuiva îi place videoclipul meu, îi plac videoclipurile mele. Și am văzut ieri, când am intrat încă o dată, am intrat să văd, am văzut un comentariu și mi-a zis pare că un băiat, nu mai știu cum îl cheamă, Radu parcă sau Andrei, nu știu numele, dar m-a întrebat cum se joacă multiplayer.
Pentru multiplayer, dacă vrei să te joci, ai nevoie, dacă vrei să joci, de exemplu, cu un prieten, trebuie să fiți amândoi la același Wi-Fi conectați sau prin Bluetooth se poate și să fiți dispozitivele să fie conectate între ele și atunci puteți să vă jucați împreună fără nicio problemă, fără nicio asta sau prin Wi-Fi. Eu joc prin Wi-Fi, prin Wi-Fi joc cu fratele meu, Farming 14 atunci jucam cu fratele meu și acum joc singur pentru că îmi merge și mai bine jocul și merge destul de bine, nu pot să zic, uitați, dacă vă arăt, nu am eu setările cele mai bune, am pe low, dacă dau pe high, uitați cum se merge, așa aici merge bine, nu? Mă te las. Merge bine, nu pot să zic că nu merge bine, uitați, vedeți, aici am, uitați aici. Vedeți că merge un pic mai sacadat și aici când deja îi dau, deja merge mai bine. De prețurile tot scade, dacă ar rămâne la 2000 să se oprească, ar fi bine. Videoclipul nu o să-l fac lung pentru că Mobizenul suportă doar 15 minute, nu suportă mai mult. Și nu știu, cred că o să fac și un vlog, nu sunt sigur, dar de câteva minute, așa scurt numai, o să-l fac cu când merg să aduc apă în casă, să aduc apă, pentru că aduc apă de la o pompă, deci din zona, aduc apă cu bidonul și în fiecare seară merg așa și n-am făcut vlog, că mai vorbesc cu prietena mea, cu prietena mea și vorbim pe una trece timpul așa când vorbesc cu ea și da, deci videoclipul o să-l fac dacă fac un vlog, nu știu cât poate să dureze un vlog, 2 minute o să dureze, nu cred că o să dureze mai mult. Și bine, prețul ăsta tot scade, nu știu ce facem. Cred că ducem la bakery, nu știu. Scade foarte repede. Asta mă sperie enorm de tare, că scade foarte, foarte repede. Și și la bakery tot scade. Da, nu știu de ce. Nu. Trebuie, aici la station, îi 2371. Dați-mă un pic că vorbeam aici cu fratele meu. Și aici avem la stație 2371. 2371 la Harbor. 41, opa, scuzați. 2015, puțin tare. Dar aici era 2600, era. Dar cred că îl ducem la stație. Mergem la stație, mergem așa să vedem. Uitați, vedeți la acolo, un pic a fost. Și mergem să vedem la stație cum îi. Acolo și poate pe drum ce facem asta. Din banii care îi luăm, vreau să iau un tractor mai puternic. Aș vrea să iau Steyr-ul acesta, că are 114 cai putere și merge cu 35 la oră. Acesta merge cu 30 și are 90 de cai putere, dar merge mai bine. Merge mai bine. Bun, vindem rapița. Rapiță. Cred că nu e rapid. Ba, nu mai știu. Nu, că am fost. Nu mai știu acum, sunt nervos, că am fost la școală și am venit nervos că profesoara care m-a enervat în ultimul hal și nu mai vreau să intru în discuții că m-am enervat destul cu ea. Că sunt niște profesoare atât de, nu știu, proaste.
Eu zic prost, iertați-mă. Deci iertați-mă, dar am fost nervos, am venit pentru că ne-au dat să facem un proiect, iar la proiectul ăla n-a pus că ne dă o notă pe el, nu mi-a zis care. Și ne-a dat un test, din ăla de cu patru capitole. Deci am făcut 3 capitole, iar al patrulea capitol n-am știut, deci chiar n-am știut să fac al patrulea capitol, iar pentru capitolul ăla, pentru primul capitol mi-a dat 1,20, iar ultimele două, la capitolul 2 și capitolul 3, nu mai mi-a dat nimic pe ele. Deci am sunat-o pe dirigintă și i-am zis: doamna, uitați ce s-a întâmplat, uitați așa, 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 așa. I-au zis că mâine merg cu ea și să văd dacă m-a încheiat, dacă nu, dacă nu, mai mă ascultă și scuzați, mă mai ascultă și marți și n-am ce să-i reproșez, pare rău, dar nu sunt singurul din clasă care au zis că îi ia prost. Nu sunt singurul. Deci chiar nu sunt singurul din clasă. Bun, avem 2371. Dacă facem 2371, stați, așa, 2371, asta îmi scade cam greu. Dar oricum e puțin deja, după 2371, dar zice 56%. Îl vindem aici, n-am să facem, îmi pare rău. Îl vindem aici pentru că ne dă și mult pe el și luăm și ceva bănișori. Avem 46.919.000. Filmăm deja de 11 minute, 12 minute. Și da, ajungem la fermă. Da, eu pe aici că nu mai iau pe acolo, nu mai închis să iau curbele alea strâmte. Ajungem la fermă, uitați, vedeți că se vede puțin lăguț. Și cred că îl dau pe low pentru că să vedeți, dar cred că e de la pădurea asta, deci că dacă mergem mai încolo, mai între mulți un pic, nu mai am lagul ăsta așa imens. Să văd eu ceva aici. Nu știu eu dacă mai ajung încă 3 minute, dar nu cred. Mergem și ducem tractorul la spălat cu tot cu remorca și să fie curate pentru recoltă, când începem recolta. Și avem o singură combină pentru că cred că știți unii dintre voi care jucați Farming 16 pe telefoane că îți dă un Sampo Rosselhers, o combină comia de aceasta, așa. Comia. Uitați acolo dacă vedeți, acum canola e în curs de creștere, crește, uitați acolo. Luăm parapetul. Vă arăt acum. Vedeți unde că sunt fără obraz. Și da. Uitați-l acolo, eu ca țăran am lăsat cultivatorul în mijlocul drumului, în mijlocul câmpului. Și o scoatem și de aici canola, iar canola asta toată care o ducem, o vindem, cred că o băgăm în silozuri, nu știu. Aștept comentariile voastre să vedem ce vreți să facem cu canola aceasta. O vindem sau o băgăm în silozuri, iar ce să o ducem în silozuri pentru că adunăm mai multă și când luăm, când le facem, le ducem pe toate și o păstrăm acolo, să o avem pentru orice eventualitate când mai primim așa, să avem o remorcă mai mare și o să facem treabă mai multă. Și o să facem bani mai mulți odată. Bun. Nu știu. Las aici. Da. Las aici, îl parchez aici pe o parte. Bun. Și cam atât cu acest episod. Eu am fost Cristi și ne vedem data viitoare. Nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canal. Pentru că v-am zis că mă ambiționează și să vă fac mai multe videoclipuri cu farming. Pentru că uitați că s-au aprins speculele, farurile. Și da. Nu uitați să lăsați un like, chiar dacă am susținut, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați și îmi spuneți ce vreți să facem, ce ați vrea să facem ce vreți să facem, farming sau alte jocuri. Bun, eu am fost Cristi și ne vedem data viitoare.